Hai, culcat, culcat, hai. Șoarece, bau șoarece. Ne, arată-mi schema ta. Hai, arată-mi schema ta. Hai. Ne, nu asta vreau. Vreau să-mi arăt schema. Hai, hai, fugi. Fugi, hai. Așa, culcat. Hai sus, hai sus. Hii. Și culcat, hai, jos, jos, culcat. Bang, așa, bravo, bravo. Târâși pe coate. Hai, drept, drept. Hai, culcat. Drept. Așa, așa, sus, sus, sus. Culcat. Hai, jos, culcat. Vrei și ce vrei. Bau. Bau. Vrei să-mi furi aparatul? Știu, scoți afară, adică știu. Așa, așa, dă-i, dă-i. Hai să-l oprim. Sau vrei să-l furăm? Îl furăm numai? Au! Gata, gata, stai să-l oprim.